Bună, micule explorator! Sunt Adriana Silvica Lefter și vreau să știu dacă ești curios să afli despre lumea din jurul tău. În acest material vei găsi și alte întrebări. Oprește video după fiecare întrebare. Gândește-te, caută explicații, singur sau alături de colegi. Oare de ce ploaia cade de sus în jos? Din cauza gravitației. Picăturile de ploaie, ca toate corpurile, sunt atrase de pământ. De ce ploaia are un sunet specific când cade pe strașina casei? Din cauza ciocnirii cu diverse obiecte, aerul se comprimă și scoate aceste sunete. De ce plutesc norii pe cer dacă au totuși apă în ei? Apa din nori este în stare gazoasă, încălzită, datorită fenomenului de evaporare. Ai văzut cum se ridică aburul din apa dintr-un ceainic? La fel se întâmplă și în cazul norului. Deși nu vedem, în jurul Pământului nu este spațiu gol, ci este înconjurat de o manta de aer, așa că norul este ca un abur care se află în această manta. De ce zăpada este moale dacă apa înghețată este tare? Din cauza structurii unui fulg de neasimțim asta. Amintește-ți cum este o butulugă de lemn. Tare, așa este. Acum, dacă desprindeți o așchie fină, din același lemn, mai subțire decât o scobitoare, aceasta poate fi ruptă cu ușurință sau se poate îndoi repede și o simțim mai moale. La fel se întâmplă și cu structura fulgului de nea. De ce soarele sau luna pot fi acoperite de nori? Pentru că soarele și luna sunt mult mai departe de noi. Norii sunt în dreptul acestor corpuri cerești. Voi știți de ce stelele sclipesc? Stelele nu sclipesc în realitate. Ele sunt corpuri cerești mari, așa cum este soarele nostru, cu o lumină care nu se schimbă. Sclipirea este un efect optic datorită atmosferei Pământului, care nu este la fel peste tot. Are temperaturi și compoziție diferite și transmite diferit lumina de la stele, astfel încât noi vedem sclipirile respective. Voi știți de ce soarele este așa fierbinte? Soarele este alcătuit din mai multe gaze. Când particulele de gaz se lipesc una de alta, eliberează o cantitate imensă de căldură. Acum oamenii pot studia în detaliu soarele cu ajutorul telescoapelor din spațiu, navetelor spațiale și sateliților. De ce cerul este albastru? Trebuie să știți că cerul nu este albastru. Acest albastru este o iluzie optică. În realitate, acolo sus sunt doar multe gaze, vapor de apă, praf și vietăți ce plutesc în aer. Aceste particule de aer absorb lumina albastră și o reflectă foarte ușor. Acesta este motivul pentru care lumina albastră se reflectă pe tot cerul,
iar ochii noștri o văd pretutindeni. Spune, ce alte curiozități mai ai? Privește în jurul tău. Caută întrebări, găsește explicații. La revedere!